planând în adâncuri. Astăzi vom afla împreună despre camera secretă a lui Michelangelo, schițele misterioase găsite sub capela de Medici din Florența. Camera secretă a lui Michelangelo a fost descoperită la peste 400 de ani de la moartea sa, iar schițele din interior continuă să fascineze și astăzi. Michelangelo Buonarroti este considerat unul dintre cei mai mari artiști ai Renașterii, autor al unor opere de artă celebre precum statuia lui David, freșcele de pe tavanul Capelei Sixtine sau mormântul familiei de Medici. Dar puțini știu că într-o perioadă tulbure a vieții sale, Michelangelo s-a refugiat într-o cameră secretă de sub capela de Medici din Basilica San Lorenzo din Florența, unde a lăsat în urmă o serie de desene care dezvăluie aspecte intime și personale ale geniului său. Camera a fost descoperită întâmplător în anul 1975, când Paolo dal Poggetto, pe atunci directorul Capelei de Medici, căuta un spațiu potrivit pentru a crea o nouă ieșire pentru muzeu. A găsit o trapă sub un dulap care ducea la o încăpere mică, de 10 metri lungime și 3 metri lățime, unde pereții erau plini de schițe, realizate cu cărbune și cretă. Dal Poggetto a recunoscut imediat stilul inconfundabil al lui Michelangelo și a realizat că descoperise o comoară artistică de o valoare inestimabilă. De ce s-a ascuns Michelangelo în această cameră? Pentru a înțelege contextul, trebuie să ne întoarcem în anul 1530, când Florența era asediată de trupele imperiale ale lui Carol V, aliate cu familia Medici, care dorea să-și recupereze puterea în oraș după ce fusese alungată de o revoltă populară. Michelangelo, care era un susținător al Republicii Florentine, a fost numit supraveghetor al fortificațiilor și a contribuit la apărarea orașului. Dar în aprilie 1530 a primit o scrisoare de la Papa Clement al VII-lea, care era un membru al familiei de Medici și care îl amenința cu excomunicarea și condamnarea la moarte dacă nu se predă. Michelangelo, speriat, a fugit din oraș și s-a ascuns în camera de sub capela de Medici, acolo unde spera să fie în siguranță. Acolo, genialul Michelangelo a petrecut aproximativ 2 luni, fără să știe dacă va ieși viu sau mort. Pentru a-și alunga singurătatea și frica, a început să deseneze pe pereți imagini care aminteau de lucrările sale anterioare sau care exprimau sentimentele și gândurile. Printre desenele sale se regăsesc figuri de pe tavanul Capelei Sixtine, statuia lui David, portrete ale unor prieteni sau personalități ale vremii, scene biblice sau mitologice precum Leda și Lebăda sau chiar autoportrete. Unele desene sunt mai elaborate, altele mai schițate, dar toate au o forță expresivă remarcabilă și arată măiestria și creativitatea lui Michelangelo. În iunie 1530, Florența s-a predat și familia de Medici a revenit la putere. Michelangelo a fost iertat de Papa Clement al VII-lea, care l-a rugat să continue lucrul la mormântul familiei de Medici, situat în noua sacristie, deasupra camerei secrete. Michelangelo a acceptat, dar nu a uitat niciodată experiența sa traumatică și nici desenele sale ascunse pe care le-a menționat în unele scrisori. Michelangelo a murit după o scurtă boală, în data de 18 februarie 1564, la vârsta de 89 de ani, supraviețuind mult peste speranța de viață obișnuită a epocii. Totuși, camera secretă a lui Michelangelo a rămas necunoscută timp de peste 4 secole, până la descoperirea sa din anul 1975. După ce a fost restaurată și conservată, camera a fost deschisă ocazional unor vizitatori privilegiați, dar nu în mod regulat și organizat. În 15 noiembrie 2023, camera a fost deschisă oficial publicului, cu rezervare, pentru grupuri de până la 4 persoane. Acesta este un prilej unic de a admira desenele lui Michelangelo, care nu au fost niciodată expuse în altă parte și care oferă o perspectivă rară asupra vieții și personalității unuia dintre cei mai mari artiști ai tuturor timpurilor. Dacă v-au plăcut informațiile din acest material, vă rugăm să dați un like și un subscribe.